Nicolae, ce crezi că o să-mi aducă? Oare? O nuielușă cu siguranță. Nu mai fi răutăcioasă cu sora ta, te rog frumos. Haide, trebuie să mergem sus, să ne culcăm, este foarte târziu. Am o întrebare, v-ați curățat ghetuțele ca să vină Moș Nicolae? Da. Da, și de-abia aștept să vină Moș Nicolae. Următoarea zi. Haide, repede, sora, a venit Moș Nicolae! Repede! Să văd ce ne-a adus! Unde ești, mamă? Trebuie să te întreb ceva. Sunt aici. Ce este? Hai că până vine sora mea mai mică, mă duc eu să văd ce a adus Moș Nicolae. Vai, câte cadouri a adus și haine și dulciuri și tot ce ne-am dorit să probez hainele astea. Wow, ce bine îmi stă! Cred că am găsit o pereche de pijamale și asta e ținuta pe care vreau să o port. Am venit și eu, vai, soră, chiar câte cadouri ne-a adus și dulciuri fix cum am dorit eu. Vai, și mi-a adus și o vază pe băți și mi-a adus și bijuterii. Sper că n-ați uitat că trebuie să vă duceți și la școală, așa că hai îmbrăcarea. Bună fată, ce ți-a adus Moș Nicolae? Mie mi-a adus multe dulciuri, niște brățări și fructe. Foarte multe fructe. Și ție ce ți-a adus? Mie mi-a adus haine, foarte multe dulciuri, fructe și multe brățări. Și pentru mine și pentru sora mea. Gata, copii, acum vom da un test pentru că astăzi este o zi specială. Este Sfântul Nicolae. Sper că a venit Moș Nicolae pe la voi și v-a adus câte ceva. Ok, acum voi împărți foile. Sper să lăsați notă mare. Bună, copii, astăzi vom discuta despre ce v-a adus Moș Nicolae. De ce, Ana, ție ce ți-a adus? Păi mie mi-a adus foarte multe haine, niște bijuterii care le împart cu sora mea, dulciuri și fructe. Super! Ție, Maria, ce ți-a adus? Păi mie mi-a adus fructe, dulciuri și o păpușă. Mie mi-a adus o mașinuță. Mamă, deci am luat nota 10 la test, a fost foarte ușor. Și eu am luat, mamă, nota 10 la prezentarea pe care am făcut-o despre ce mi-a adus Moș Nicolae. I-am spus ce mi-a adus.